grupurilor ce ne susțin, fetele capricioase, Fetele fetele superb. super. Ne-ați făcut și astăzi ziua minunată, pentru că este ziua noastră. Mulțumim pentru sprijinul pe care ne l-ați acordat cu ceea ce ne-ați trimis. Vă mulțumim pentru tot, pentru că într-adevăr au fost momente grele aici în casă, iar voi cei de afară nu ați încetat să ne susțineți nicio clipă și gândindu-ne și la voi, chiar ne-a fost foarte ușor să trecem peste foarte, foarte multe momente împreună. Vreau și eu să mulțumesc încă o dată grupului Elita lui Cosmin, fetele capricioase, fetele super, pentru surpriza de astăzi. Nu ne gândeam că vom mai primi ceva din partea dumneavoastră din cauza mea, din cauza celor întâmplate, sinceră să fiu. Să știți că tortul a fost foarte bun. Mulțumim și pentru cadou și pentru cuvintele frumoase și că într-adevăr sunteți în continuare lângă noi, deși din partea mea s-au întâmplat anumite lucruri mai neplăcute. Îmi pare rău pentru cele arătate legate de seara de sâmbătă. Nu, încă nu mă simt nici eu ok și nu prea face plăcere să vorbesc despre asta, dar încerc să depășesc episodul. Sper că nu voi fi judecată prea aspru și că se înțelege că nu a fost intenția mea să ajung în acea postură. Vreau să-i mulțumesc și lui Simo că ne-a trimis astăzi o scrisoare. Mulțumim încă o dată pentru cuvintele frumoase. De asemenea, mulțumim și pentru mesajul transmis de doamna Melinte, Gabriela Laura. De asemenea, vă urăm multă sănătate, să aveți grijă de voi. Și am primit o scrisoare și din partea doamnei Rovana, din grupul Viperele Vesele. Nu știu exact ce să vă spun foarte mult legat de scrisoare. A fost puțin cam dură sau poate, nu știu, starea mea e slăbită și sunt eu psihic puțin dărâmată. Aveți dreptate cu ceea ce ne-ați transmis, doar că replica mea de astăzi din live, care poate a supărat și a lăsat loc de interpretări când am spus că este Cosmin relaxat, a fost pur și simplu o gelozie, să zic așa. Nu cred că e plăcut pentru nimeni să-și vadă viitorul soț lângă o domnișoară. Au fost, nu știu, eu cred că vina a fost de ambele părți. Noi am avut o discuție după acel live. Nici eu nu am fost Maica Tereza. Cu siguranță tot ceea ce a văzut Cosmin cu mine legat de sâmbătă seară nu a fost ceva plăcut. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că l-am lângă mine și că este mai mult decât înțelegător. Și eu de asemenea, cu ceea ce am văzut, poate au fost niște reacții la cald, dar asta nu înseamnă că ne despărțim sau că nu ne mai putem căsători din cauza unor petreceri. Sper să înțelegeți cu toții toate lucrurile care s-au întâmplat aici, comportamentul meu. Nu sunt nici sfântă, dar nici nu cred că sunt de judecat, pentru că, nu știu, cu bune și cu rele, chiar îl iubesc, chiar ne vom căsători și sunt sigură că afară ne va fi mult mai bine. Asta sunt, din păcate, nu știu, n-am putut să arăt doar lucruri frumoase, în schimb, important este că l-am alături de mine și că așa, cu părți mai puțin frumoase, mă iubește și consideră că sunt potrivită pentru el. Nu vreau să ne mai lungim, pentru că iar vorbesc mult. Mulțumim cu atât tuturor pentru susținere. Teo, te pup, te iubesc, mulțumesc. Mulțumim. Că mi-ai trimis costumul de baie mai salvat, că mâine plecăm. Și vreau să le pup și pe fete, să le transmit că le iubesc, că am primit clipurile voastre. Mi-e tare dor de voi, mai sunt doar câteva zile și ne revedem cu toții. De-abia aștept să îl cunoașteți și pe Cosmin, să petrecem. Și aștept să-l cunoști și mi-e dor de tine, Miha, dacă te uiți, și de Alex, și abia aștept, poate veniți în țară de Crăciun măcar, sau poate veniți aici la nuntă. Și de tine, Dana, și transmite-le tu, te rog tuturor, că mi-e foarte dor de toți și abia aștept să ne vedem cu toții. Vă mulțumim cu atât tuturor, vă urăm multă sănătate, să aveți grijă de voi, să fiți cumpătați, nu ca mine, și, cum v-am spus, mereu să fiți plini de super și alături de noi, pentru că urmează un pas important. Mulțumim din suflet încă o dată, seară frumoasă! Nu ți-o iei la fete? Geaca? Da.